Vă salut, oameni buni! Ce pom plantăm la noi în gospodărie, la noi în curte? Ne referim strict la pomii fructiferi. Simplu. Prum, măr, cireș, vișin... Nu, haideți să o luăm mai ușor. Oameni buni, vrei să plantezi un pom? Caută să plantezi pomul care îți va merge ție bine în gospodărie. N-are rost să plantezi cireș dacă zăpada unde locuiești tu se topește în luna mai. N-are rost să plantezi un cais sau dau exemplu, un piersic, chiar și un vișin, în zona unde primăvara întâmpini geruri din alea mai târzii sau efectiv brumă. N-are rost, pentru că nu vei consuma niciodată fructe din acei pomișori, pentru că frigul îi va afecta primăvara. Plantează un prun, dar alege unul din ăsta, mai de al nostru, mai un gras românesc, un vânăt românesc, un tuleu. Sunt și soiuri care nu le știm să le pronunțăm numele, dar hai să promovăm ce e al nostru. Ideal ar fi să ai și un măr, da? Un măr care îi merge bine la tine în gospodărie. Un Ionatan din ăla parfumat. De ce nu și un golden? Dar alegem pe cel verde, că poate avem probleme pe acolo cu un diabet sau, mă rog, sunt multe soiuri de mere. Dar nu pot eu să spun ce soi să alegi. Alegi pe care vrei tu. Dar vezi, dacă nu ai terenul care se drenează bine, vei avea probleme. La fel cum sunt și cireși. Ai plantat un cireș și s-a uscat. Mă, dar de ce s-a uscat? Au venit meseriași cu explicații. Dom'le, că foc bacterian, că monile... Nu e adevărat. Primul lucru, prea multă apă la rădăcină. N-are cum să reziste. Se usucă. Plantează un păr. Ar fi bun și unul de vară. Unul mai văratic, așa să mănânce copilul să rupe și în perele acelea care găsim albine și ne e frică să nu mușcăm când e o albină pe pară. Fiecare am avut părinți sau avem părinți sau am avut bunici sau avem bunici și totdeauna venea bunicul sau bunica sau părinții, de ce nu, cu 2-3 pere care le-a găsit acolo pe jos căzute și zice, nu lua din pom, că nu sunt coapte, ia de jos, că alea sunt mai bune. Și nu erau stropite cu tot felul de nebunii și avea gustul ăla. Dar plantează și un păr care fructele să le consumi iarnă, când trăznește focul în sobă. Mai nou avem centrale, dar nu-i problemă. Punem un șemineu din acela care vedem decât cum arde focul, dar nu se aude nimic. E efectul, decât vizual. Și consumăm din acea pară și, mă, ce bună e. Gutuile nu mai vorbesc. Gutuiul este indicat să îl plantezi oriunde. Dacă ai un spațiu mic acasă, poți planta un gutui. Alege un soi care se coace puțin mai târziu și așa când le adunăm noi și le punem undeva cum le puneau, la fel. Eu am ce am cu... și mi-e dor, pur și simplu, de timpurile mai trecute. Puneam gutuile undeva prin cameră, mirosea frumos. Și ele se dospeau. Și când le tăiam, avea așa pe interior o culoare spre maroniu. Le mai băgam și în cuptor. Aveam sobă de teracotă, dar avea cuptor. Și aveam și plită. Să știți că erau niște gutui coapte extraordinar de bune. Chiar și mere băgam. De ce nu și cartofi? Dar haideți că vorbim despre pomișori. Nu ne aducem aminte de lucrurile acestea, că efectiv am apă în gură. Ce să mai plantăm prin gospodărie? V-am spus. Putem alege și un cais sau un piersic. Dar vedeți că nu-i rezistent la frig. Și dacă iarna ține la dumneavoastră până în luna mai, nu are rost să-l plantăm. Cum de altfel nu plantăm nici vișinul, nici cireșul. Frigurile târzii, gerurile târzii de primăvară le va afecta mugurii și nu o să avem absolut niciun fel de fruct. Ori să înflorească ei ceva pe acolo, dar fructe nu o să avem. Ideal, prin gospodărie, ideal, dar nu este obligatoriu, ar fi să plantăm și un măr dulce. Țineți minte când erați copii? Consumați mere dulci? Acum le vedem pe stradă, ies oamenii care vând acele mere, mai ales la începutul verii, și vă vând merele acelea dulci. Țineți minte când eram mici și săream gardurile și rupeam mere și băgam în sân, mergeam la baie. Erau niște vremuri frumoase, am avut o copilărie tare frumoasă. Eu vă povestesc aceste lucruri din tot sufletul, pentru că eu le-am trăit. Deci un măr dulce acolo, printr-un colț al curții, merge plantat. Un măr dulce extraordinar de bun, mai ales dacă aveți copii, nepoți. De ce nu și strănepoți?
un măr dulce, un cireș, cum am amintit. Sunt fructele care le adoră copiii. Nu vorbim de, v-am spus, persic, cais și alți pomișori pe care ar trebui să avem prin gospodărie, dar îi plantăm unde altitudinea și solul ne ajută. În general, solul influențează cel mai mult creșterea, prinderea pomișorului, creșterea, dezvoltarea și fructificarea. După aceea venim noi oamenii care ajutăm cu îngrășăminte, îi tăiem corespunzător, le mai dăm și un tratament, nu foarte multe, că dacă avem o grădină, să zic așa, de 500 de metri pătrați, ne apucăm să-i stropim până mai bine 10 mere sau 10, hai să nu zic 10 mere, 10 fructe bune și cu gust decât 10 saci și fără niciun gust. Prunele, cum spuneam, sunt binevenite la noi în gospodărie. Dacă alegem un soi de masă, cum vă spuneam și la începutul clipului, alegem soiul nostru autohton. Că sunt soiurile acelea, v-am spus, nu știu să le pronunț la multe numele, care într-adevăr îl plantăm, avem fructe odată la 3, 5, 7 ani. Sau poate avem în fiecare an, dar nu e ce trebuie. Depinde și ce vrei. Vrei să faci o țuică bună? Plantează pruni, grași sau mă rog, ce dorești dumneata. Vrei să faci un gem? La fel. Sau un majun. Bine, cine mai face majun în ziua de azi? Să fim sinceri. Sau prune lojnite, prune pe gratii. S-au dus. Market. Vedeți? Aici e problema noastră. Noi am uitat tot ce făceam în trecut, ce făceau ai noștri, bătrânii noștri în trecut și promovăm ceea ce este actual. Multe, într-adevăr, sunt normale să le facem, multe lucruri să le promovăm, dar multe le-am uitat și cred, din punctul meu de vedere, că noi uităm doar cei buni și promovăm doar cei rău. Deci, oameni buni, dacă doriți să plantați pomișori în gospodările dumneavoastră, țineți cont de niște reguli, de niște sfaturi și plantați ce doriți dumneavoastră. Dar e păcat să munciți degeaba și să faceți speranțe că într-o bună zi o să consumați fructe dintr-un pom care nu vă va da niciodată fructele dorite. Vă urez o zi cât mai frumoasă și nu uitați, așa în încheiere, viața merge înainte, oricum ar fi ea. Toate cele bune!